Adevăr sau provocare? Provocare. Te provoc să alegi pe cineva căruia să-i faci masaj. Pe masă. Dar de ce trebuie neapărat pe masă? Dacă așa vrem noi, așa pe masă. Așa am zis pe masă. Cine? Diana, Diana. Așa vrem noi, așa a vrut mușcul ei, nu al tău. Ce să vezi? Bă! Își face lui singur masaj. Mă scuzați? Mă scuzați? Mă scuzați? Mă scuzați? Vreau să... Pleci aici? O scufat aici. Mă rândesc cum a întins pe masă, mi-a început să facă masaj și a spus pentru cumnatul lui se știe și mi-a dat o palmă peste punte. Să știi că am o tensiune pe aici. Am dat la alegere. Dacă tot te faci masajul în patru... Ca să înțelegeți masajul, tu să... Nu, iar începe acolo. Reflexoterapia. Păi frate, ce că din film dăm. Să moar de ptirica. Eu, fără niciun fel de supărare, dar eram în trei picioare deja. Tu gândești, de o lună zile n-am făcut nimic. Mă uit la lună și la cer, puii mei. Mă rândescule, ce-mi faci? Urmează să fie plăcut. Deci, începem următorul stadiu. Bă, n-a fost chiar confortabil, că nu mai aveam loc de dânsul să stau pe scaun, știi, că mă incomoda, l-a mers. Dar na, asta este. Și uite așa cu provocările mele, dacă m-am mâncat în fund, știi cum e, am trebuit să mă scarc.